Salutare! Numele meu este Cosmin. Astăzi o să stăm pe Minecraft. De fapt, da. Așa. Ok. Bun. Mamă. Nu văd nimic. Nu știu da pe haide. Hai. Oh, stai. Join. Intră, mă. Deci nu vrea să intre. Un pic. Evic. Uai, toți sunt la cu join. Ce-ari, frate? CG4. Secunde intră. Stai de acolo. Da, desigur. Mă și așteptam ca să nu meargă. What? Mă sperie ăla. Pa. Cine este frate? Nu e frumos skin. Și... Uai, ce skin am ăsta. Dar uitați ce skin am eu. Vă place? Nu uitați să dați like, să vă abonați, share, subscribe și coment. Pentru skin. La spate, cam așa. Așa. Cam așa e la spate. Obce. Așa, bun. Da, dacă auziți chestii costum, da. Hop. Ok.
O să startem multe survival. Ok, o să luăm rotă flash-urile. Bun. Mai multe rotă. Sunt bune și mai multe. Ok, dacă vă trebuie PC-ul, băgați. Dacă nu aveți PC, am uitat cum am dat. O să fac eu un tutorial când o să găsesc și da. Ce facem eu aici? Ce fac eu aici? Habar. Eu vreau să mă duc la să mineresc un pic. Dar nu am lopată. Mi se pare că... Cum lipsește cam? Nu lipsește. Da, lipsește ca să fac un crafting. Îl pun aici, așa. Să spun eu. Așa. Bun, n-am primit cop. Mă și așteptam că n-am. Așa, și așa. Și pickaxe. Pickaxe-ul să-l pună. Așa, bun. Ok, mama, și când l-am văzut pe Satana Seed, că a postat așa cu... S-am văzut acolo în curță, nu știu cum... O să apare și pe filmarea asta, cu ce am filmat, ia. E făcut așa bun. Ca să nu mă prind aici. Așa... Și așa, bun. Foarte bun. Aici să-mi pun asta. Au. Am armură, n-am. Asta e rău. Când am revenit, m-am dus până la WC-ul. O să facem aici o mină. Ok. Fac aici. Că am auzit la voi că dacă sapi unde este unde așa, ai mai mult noroc. Poate așa să fie. Nu știu, dar am văzut în Minecraft crafting sparge mai repede și asta îmi place la el. Desigur. N-am ce face decât să minerez, dar nu vreau. Deci eu o să știu unde e mina. Aici am o mină aproape de casă. Bun, suntem acoperiși. Ce vrem să fac aici? Habar n-am.
Credeam că e un câine. Dacă căutam acum. Am 39. Aleluia! Au! Trebuie să fac un furnace. Ok. Fac un furnace, niște bețe. Fac un topor. O lopată și cam atât. Cred. Scoate asta. Așa. Bun. Sper că mă aud, dacă nu, asta e. Vedeți doar cum am filmat, dar cred că mă aud. Nu știu. Au. Ok. Aici sunt... Conform da, e scara asta aici. Ok. Se aude că mă râdă. Holy fuck. Opa. Ok, bună și casa asta. Nu știu ce casă mai omoră mai. Mai avem? Nu mai avem. Cred că nu. Nu. Așa. Nope. Insula aia o să merg. Vedeam al 4-lea episod. Mai strâns și eu niște iteme. Dar da. Până atunci mi-a fost bine. Acesta a fost Minecraft pe, adică Minecraft Crafting. Eu am făcut bine. Bye bye.